Bună! Noi rămânem la muncă și suntem disponibili pentru a vă sprijini. Primiți acest mesaj pentru a vă informa că puteți continua să contați pe noi, acum că sectorul a fost închis de guvern din cauza măsurilor din jurul COVID-19. Ai nevoie de ajutor pentru a solicita un sprijin financiar sau o indemnizație de la stat sau nu ai dreptul la sprijinul financiar? Atunci contactează-ne. Asistenții noștri sociali sunt pregătiți să te ajute în continuare. Avem colegi care vorbesc limba spaniolă, română, maghiară și engleză și care sunt gata să te susțină. Ai nevoie de un test pentru boli cu transmitere sexuală sau COVID-19? Te putem ajuta și cu asta. Vrei să lucrezi virtual, online, prin intermediul webcam? Spune-ne, avem un manual pregătit pentru tine. Dacă ești în căutarea unui alt loc de muncă sau, eventual, vrei să faci temporar altceva pentru a acoperi această perioadă COVID, avem un job hunter care este pregătit pentru tine. Dacă rămâi fără casă, avem un adăpost de 24 de ore. Mai ai și alte întrebări? Ești binevenită să ne întrebi.